Locul în care va fi depus temporar gunoiul menajer al populației din Valea Jiului este acum amenajat la periferia municipiului Petroșani. Utilajele și-au început activitatea și pe terenul Consiliului Județean Hunedoara s-a început construcția ce va dura câteva zile. E un teren al Consiliului Județean. Consiliul Județean asigură și finanțarea pentru acest deponeu temporar. În special, acest deponeu este pentru autoritățile din Valea Jiului. Sigur că după ce va fi finalizat, va fi un regulament și un tarif care vor fi aprobate de către Consiliul Local pentru depunerea unui menajer în acest deponeu temporar. Lucrările pentru amenajarea unui spațiu care să preia deșeurile din Valea Jiului la Petroșani au fost absolut necesare, deoarece la groapa de la Vulcan nu mai este posibil acest lucru. Oficialitățile dau ca termen de finalizare săptămâna viitoare. Din ce am discutat, va fi gata, cred că, săptămâna viitoare, după care vom aproba regulamentul și prețul pentru deșeuri. Acest deponeu din Petroșan va funcționa până ce va deveni operațional cel din Bârcea Mare. Conform proiectului, acesta are o capacitate de 111.200 de tone pe an. O stație de sortare cu o capacitate de 33.753 de tone pe an și o stație de tratare mecanobiologică cu o capacitate de 82.379 de tone pe an. Tot în cadrul acestui proiect, la Petroșan a fost construită o stație de sortare și o instalație de transfer a deșeurilor către unitatea centrală, fiind închise cele 9 depozite neconforme de pe raza județului, în afara celui de la Vulcan, unde există o problemă legată de proprietate a terenului.